Salutare toată lumea, eu sunt Ștefan și bine v-am găsit la un nou episod din Hunter. Îmi pare rău că n-am mai făcut episoade de mult, dar am fost destul de ocupat. Astăzi o să jucăm pe single player, fiindcă acolo am niște chestii foarte bune, chiar foarte bune. Nu, zombie! Ce bine că am scăpat de el. Nu! Am crezut că cad jos, că am niște chestii destul de boase. Am ceva genul sniper. Ok. Uitați sniperul aici. Destul de bine. Sunt zombie, da? N-are importanță. Avem și un Colt, un pistol. Fine. Ok, am 100% de viață. Am niște chestii destul de boase, zic eu. Și chiar e foarte bine. Ok, medicamente am. Ok, de fapt asta nu e Colt, e Cobra. Unul destul de nașpa. Dar nu putem juca pe serverul ăsta fiindcă e noapte și nu vreau să jucăm pe noapte. O să jucăm pe un server. Bla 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 bla. Ok? Jucăm un server care e făcut de ruși, cred, parcă. Scria Rusia și cred că e făcut de ruși. Ok. Avem ceva pe noi? Nu. Astea sunt cumpărate de mine. Adică nu chiar cumpărate, adică le-am primit din priz. Da, și nu o să fac episoade chiar de lungi, fiindcă nu prea am memorie. Dar deocamdată acum putem să facem. Ok. Ăsta e episodul 4 din Hunter. Îmi pare rău că am scris. De fapt, ăsta e episodul 5. Da, episodul 5. Îmi pare rău că am scris că episodul 3 continuarea, că trebuia să scriu episodul 4 continuarea. Ok, dar... Oh, avem câteva mașini. Două mașini și o mașină și un autobuz. Sau ce-o fi ăla, cred că e un autobuz. Te rog să avem ceva... Oh my god! Ce multă benzină. Hai să luăm ăsta. What the fuck? Nu-mi dă voie să intru în el sau? Deci, în ăsta îmi dă voie? Nu. Ce? Bus. Enter bus. F. F. Apăs F eu. Nu știu ce are. Ok. O să luăm asta. Ham. Păi, iară. Păi, nu-mi dă voie să iau hammerul, nu știu de ce. De ce nu-mi dă voie? Mergem pe alt server, că nu știu ce au serverele astea. Grecia, cred. Scrie Grecia. Noapte. Foarte bine. Zi-mi că se face dimineața. Da. Să mergem acolo să vedem. Aici cred că sunt oameni. Ok. Oh! I-am făcut.
Dar cum nu pot vedea zombie așa de... Ok. Fishing, am văzut că e pe pistol. Da, câți zombie? Sunt o grămadă de zombie. Ia. 37. Ok. Ușor. Hai. Zombie ăștia. Ok, un cuțit. Au. Ok, o săgeată. Cred că o să găsim o arbaletă sau ceva pe aici. Bug. De... What the fuck, de bug-uri. De bugs. Așa mă așteptam și eu să mă moare. Ok. Se face dimineața. Să mergem până la turnul ăla. Stai puțin. De la turnul ăla putem să mergem la baza militară. Acolo găsim arme și tot felul de chestii tari. Uf, Doamne. Cât am filmat? 6 minute. Ok, dacă o să se oprească videoul în mijlocul... De fapt, dacă o să se oprească video, înseamnă că nu mai am memorie. Și s-ar putea să nu mai pot zice... ne revedem la următorul episod. S-ar putea să nu pot să zic că s-ar putea să se oprească videoul. Dacă se întâmplă asta până închid, înseamnă că nu mai am memorie. Ok, hai să vedem. Hai că am energie să vedem ce e în turnul ăsta. Aș vrea să fie o pușcă sau niște... Da, o pușcă ar fi bine. Mașină. Bun. Zombie rău. Să-i călcăm cu mașina. Off-roader e mașina asta. Ok. Nu am murit. Muriți acum. Bug iară. Ok, hai să ne urcăm sus. Zim că nu-s de-aia sus. Și da, nu sus, jos. Zici unul, a găsit un zombie. Ok, nimic. Luăm asta și asta. Nimic interesant. Fugi! Ha, ce bine m-am calculat. Și să mergem în orașul ăla. Nu au zic că e un oraș pe aici. Cam avem nevoie de faruri acum. Ok.
E un om. Cred că o atras toți zombie. Sunt doi. Să fugă repede. Ok, cam aici se încheie și acest episod. Nu uitați, am fost Ștefan. Nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Ștefan și ne revedem la următorul episod din Hunter. Pa, pa!